Nu? Ali radiallahu anhu se întocea dintr-o bătălie, i-a căzut armura. A pierdut-o. După un timp, îl vede pe un evreu în piață, vindea armura lui Ali radiallahu anhu. Și a venit Ali radiallahu anhu și a spus, este armura mea. Evreul s-a uitat la el, a spus, nu, este a mea. Dacă era ta, era la tine, e la mine. Dacă spui că e a ta, trebuie să fie la tine. Nu vezi că e la mine, este a mea. Și a spus, nu se poate, ce Ali radiallahu anhu. E armura mea, am pierdut-o când mă întocea de la bătălia cu tare. Și s-a dus la judecător. Când s-a dus la judecător, judecătorul din start i-a luat pe amândoi în față și a spus evreului pe nume și lui Ali, ia emir al mu'minin. Și a spus, stop! Eu aici în fața ta sunt Ali ibn Abi Talib. Nu sunt emir al mu'minin. Nu am venit de calitate de calif, de conducător, de nu știu ce. Acum eu sunt cu un, mă judec cu un evreu pentru armură. Ok. Ce ai martor că este armura ta? Da, zice, am doi martori. Unul e servitorul meu și unul este fiul meu, Hasan. Și ce nu accept mărturia lui Hasan, judecătorul. Zice, Ali, cum să nu accepti? Hasan, fiul meu, de care profetul sallallahu alaihi wa sallam a spus, Shebaba ahli jenne, Hasan și Hussein. Ha? Tinerii din Gennet, paradisul, adică șeful tinerilor, na, conducătorul, primii care vor intra în paradis. Cum zice, profetul a spus de el, l-a lăudat și tu nu-i accepti mărturia? La care el a spus, eu am un principiu. Un principiu meu, adică în Islam ne învață, nu acceptăm mărturia copilului pentru tată. De ce? Poate să aibă interes. Ok, eu nu zic că nu accept mărturia lui Hussein. Eu am alt principiu, nu accept mărturia fiului pentru tată. Și când a văzut acest lucru și a spus, înseamnă că nu ai martor suficient, armura îi rămâne evreului. Și evreul când a văzut, a spus în gândul lui, subhanallah, eu care am furat armura, am găsit-o, da? Am luat armura. A venit califul, emir al mu'minin, conducătorul musulmanilor, în fața cadiului. Și cadiul nu-i acceptă, a? Mărturia fiului și îmi dă mie înapoi armura care nu e a mea? Și după ce a dat verdictul, a spus, zice, eu recunosc că armura este lui Ali radiallahu anhu, a căzut în noaptea de cutare, am găsit-o acolo când se întorceau de la bătălie, m-am dus, am luat-o și am scos-o la vânzare. Și zice, eşhedu en la ilahe illallah wa eşhedu enne Muhammeden Rasul. Eşhedu an la ilaha illallah ve eşhedu enne Muhammeden Rasul. De ce? A văzut comportament cinstit, corect, drept. A acceptat Islamul. Când a văzut acesta, Ali radiallahu anhu a zis, și armura este cadou de la mine pentru tine. Dacă te-ai fost musulman, păstrează armura.